Salutare toată lumea, numele meu este Radu și în acest episod aș vrea să fac case opening, încă am făcut Cristi. Dacă vă... Cristi.jocuri. Dacă vă întrebați unde sunt itemele mele, nu știu ce s-a întâmplat cu ele, bar ceva, nu știu, am mai deschis niște, așa, la mișto, de-astea, case-uri la mișto, uitați ce mi-a picat. 6 acauri Fire Serpent, 3 Deagle-uri Golden Koi și 3 Emerald Dragon pe 90. Nu știu unde sunt toate itemele mele. Am mai vândut eu că aveam 10 Fire Serpenturi, care unul e 125 de euro și am mai făcut niște bani, 1951 de euro. Să luăm cel mai scump pe Operation Bravo, pentru că suntem bogați. Cristi, tu nu filmezi? Bun, salutare toată lumea, eu acum mi-am pus intro. Bine v-am găsit la un nou episod de Opening, sunt în configurare bine. Pe telefon, din păcate. Da. Nu face Case Opening. Da. După cum vedeți, nu știu, cred că nu-mi fac ceva, bine, sau nu e bani. Că v-am spus că mi-am vândut toate cuțitele alea și AVP-urile de le aveam atunci. Negev. Am făcut 36.000. 36.000. Eu de la bagul ăla care mi-au dispărut. Supernova. Eu aveam 33.000, da, din cauza bagului ăla când mi s-au dus toate itemele din inventar, s-au dus și banii, normal. Operation Breakout și Operation Bravo. Eu deschid Bravo. Eu deschid Bravo, cum sună. M4A4, Zirca, move. Ia, prima cutie, speram să fie cu noroc. Hai să-mi iau așa niște Huntsman. Am avut atâta noroc încă mi-a dat Negev. Mie mi-a dat Negev Desert Strike prima cutie. Hai că iau și... Am luat și câteva Huntsman. Să deschid, să văd, poate îmi pică și mie cuțitul să le deconstitui la loc. Da, pe 90. Ce zi auto? Ce zi auto? Mai rău decât un pe 90. Nu exagera. Aca vulcan, du-te! Ai de capul meu, am văzut una ca vulcan roșu și mie mi-a dat max 10 tatăr. Se mai ducea încă 3-4 mm și aveam una ca vulcan. Bine, că nu eu nu mă satur. Mai știi ce mi-a dat? Huntsman knife-ul, l-am văzut. Bine că eu nu mă satur. Bine că eu nu mă satur cu 3 deagle-uri Golden Koi roșii și și 7.000 de acauri. Am vândut acele iteme proaste, îmi dădu să Tecno. Și pe mine, și mie. Tecno Isaac. Da, și acum mi-a dat pe 2000. UMP G45 Star Trek. Pe acesta pentru că numai itemele roșii sau roșii le voi păstra. Da, păi ce faci cu alea proaste? Da. M4A1 S Brightwater. Eu mă iau după cât costă. Auto, fratele meu. Dacă sunt scumpe, da, zic și eu că le posibil. Cum ar fi un CZ auto roșu de 21 de euro. Da, eu l-aș păstra. Păi, și ăla. Și pe 4 Star Trek cu asta mică-le bine, nu că nu mai vreau. M4A1 S Brightwater. Operation Breakout. Dacă mai am 3 cutii, dar o să Mai cumpără că ești bogat și eu la fel. MP7 Urban Hazard Stat. Tu cumperi de la scumpe ca să-ți dea un pe 90 de 3 lei. Am văzut norocul meu la cuțite ca e real ca bagnota de 3 lei. Știu că
care-i norocul meu la cuțite? Da. Care? M114. Mie norocul Să... norocul meu ca să-mi pice un cuțit e real ca bancnota de 3 lei. Hai frate, pe bune! 57 și avut-o de nou. Dual Beretta! Dual Beretta Black Limba. Cum sună? Black Limba. Eu cred că o să mai deschid și niște falsionuri. Eu deschid dintre cele mai scumpe. Cromauri. MP7 Urban Hazard. Mai bine îmi dădeai neghevul. Că vin, da. Mai bine îmi dădeai neghevul. Că e mai Mai bun. stai un pic că vin. Ce? 5 minute. Te cheamă la masă? Da. Și pe mine. Vom deschide croma 2, croma 5 și falsion. M4A4, de ce strike-ul? Mi-a dat CZ auto și am văzut M4A4 roșu desert strike. Și mie mi-a dat M4A4. 250 Star Trek. Măcar e Star Trek. Max 10 Tatar Mov. Factoriniu. Max 10 Tatar Mov Factoriniu care e 7 cenți. Mamă, dacă mai cu 3 pătrățele dacă îmi stătea, am picat la special item. Da, păi și eu am văzut la special item, dar e rar. Da, se și spune rar special item. Că e rar. Da, și mie acum am dat AVP-ul în gol. Da. Bă, e bun și AVP-ul. Atomicul! M4A1S Atomicului Mov. Știi de ce? E mov? Stai puțin să mă uit. Mov. E 1,93 €. Asta din ăla cred că ți-a dat ție dragonul lor. Da, dragul. Da, din ăsta. Am văzut Huntsman Knife-ul și un AK. Și mie îmi dai pe 90, așa. Și de ce cutie știi acum? Operation Breakout, Huntsman și Bravo. 3 modele. Ce cutie ți-a picat ăla? Negev Star Trek. Bă, la ce cutie ți-a picat MP4-1 ăla Star Trek? M4A1 Star Trek. Mi-a picat la Huntsman. La falsionare, mai deschid falsionare, dacă vreau și un de ăla. La Huntsman, bă, nu la Falcon. Un milimetru dacă se mai ducea, un milimetru dacă se ducea. Bă, și la mine dacă se mai oprea. Și la mine dacă se oprea puțin mai rapid. Dacă se oprea puțin mai înainte, mă făceam cum încă un ăsta, un Deagle. Un milimetru dacă era mai în spate, aveam mai de și eu hyperbeam. Dar mie îmi dă pe noi Nifelis Band. Oho, M4A4. Dar l omor. Vreau un hyperbeam. Bă, eu vreau un Max 10, frate, un Max 10. Dual Beretta Black Limba. Hai, pentru ultima cutie să-mi dea un Max 10. Hai, frate, cu Max 10. Hai, AVP grafit și mie îmi dai Demeter. Dacă se oprea puțin, dacă se oprea cu un item mai înainte, mă făceam cu un AVP mov. Da, nu prea scump. Am făcut în ultima cutie un Nova. Și mie mi-a dat un Demeter. Hai să mai cumpăr un Falcon, că poate îmi pică un hyperbeam. Hai că fac un contract eu. Vai de capul meu câte bag. Break total. Proced. Back. 5-7 foul play move. Field tested. 2,83 €. Ultima cutie de 1 euro și 2 euro. Sperăm să ne pige ceva bun, că dacă nu îl sparg. Da, chiar. Pula. Cred că fac jumate de contract numai din Nova Tempest. Băi, asta trebuie să mă duc să mă anotez, să mă mai târziu. Bine, hai că mai fac un contract. Bun, și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați de like, share, com și subscribe pentru bulanul meu. Eu am fost Radu.